victoria învinșilor. Există vârsta de aur. Este vârsta copilăriei, a ignoranței. De îndată ce afli că vei muri, copilăria s-a terminat. Eugen Ionesco. Tonița povestește cu haz, evocându-și începuturile, că debutul său, la frageda vârstă de 14 ani, când o cucoană bătrână i-a cerut să-i facă un portret în oloi, făgăduindu-i 4 lei pentru această operă, plus libertatea de a ciupi la discreție din agudele grădinii în timpul lucrului, s-a desfășurat prin forța împrejurărilor cu serioase compromisuri artistice, căci brava clientă, văzându-și chipul pe pânză, a fost nemulțumită și l-a pus să corigeze tabloul după indicații imperative: nasul mai subțire, ochii mai mari, gura mai mică, gâtul mai gras, cerceii mai lucioși, până ce adolescentul, care bate la porțile artei, s-a trezit că a pictat nu o bătrână sexagenară, ci o fetiță de 11 ani. Cucoana însă a fost încântată și l-a plătit cu 4 piese de argint, noi și strălucitoare. Numai când am ajuns cu ele la bragagiul meu, continuă Tonița, am aflat că erau false. Atunci mi-am dat seama că sunt riscuri mari în cariera de pictor, ceea ce am putut, cu prisosință, verifica și mai târziu. Am înfruntat riscuri mari, într-adevăr. A oscilat o vreme între pictură și literatură, iar profesorii de la Școala de Bele Arte din Iași i-au predat o pictură academică, rece, pe care a simțit-o străină de firea sa și de aspirațiile sale. Până la urmă, școala i-a arătat doar drumurile care îi erau închise, învățându-l că trebuie să-și caute singur un drum și că pentru asta trebuie să muncească din greu. A aflat astfel că talentul singur nu ajunge pentru a forma un artist. El trebuie șlefuit cu răbdare ca să sune frumos și original și mai ales trebuie ferit de fraude. Fără sinceritate, fără deplină sinceritate, relațiile artistului cu lumea și chiar cu sine se degradează. A înfruntat și riscul descurajărilor, tânăr încă, și-a închipuit astfel povestea artistului. O privighetoare cade obosită, omul o închide în colivie. În noaptea următoare, privighetoarea nu mai cântă. Supărat, omul o azvârle unei pisici care își înfige colții în țeasta privighetoarei. Cuprins apoi de remușcări, omul alungă pisica și împăiază stârvul. Și, în timp ce se vedea, bineînțeles, și pe sine în această poveste, Tonița strica multe pânze, lucrat nemulțumit. Uneori descurajările ajungeau la exasperare, după care declara că un artist care nu trece prin momente de descurajare nu e un adevărat artist. Și, probabil, avea dreptate. Citadin prin excelență, crescut în târgurile moldovenești, n-a riscat să devină un emul al lui Grigorescu. Era convins că bătrânul de la Câmpina a spus tot ce era de spus în domeniul idilei rustice. De altfel, viziunile idilice nu l-au atras niciodată. El visa cu totul altceva decât să se emoționeze în fața unui cer curat. Visa marea victoria omului asupra bestiei. Nu-l atrăgeau nici florile pe care a învățat de la Lucian să le iubească. Vocația sa era să picteze fețe omenești și să refuze pe aceste fețe ura. Ura care, zicea el, n-a creat și n-a vindecat niciodată. Dimpotrivă, a imbecilizat și a dezagregat. Îl atrăgeau dramele celor învinși înainte de a purta vreo luptă. Ratați înainte de a se lua la trântă cu viața. Îl fascinau ființele istovite de o viață încă netrăită, resemnate înainte de a spera, triste înainte de a fi fericite și aici, în această fascinație, a înfruntat riscul cel mai mare, să devină și el un învins, să piardă partida cu Mefisto pe care îl pictase îmbrăcat în redingotă neagră, cu un ac de aur înfipt în cravata roșie, jucând șah, și să se consoleze așa cum a încercat cu vorbele lui Baudelaire: frumosul nu există decât în mine. Într-un autoportret pare să se îndoiască și de asta. Ochii îi sunt mari, luminoși, dar cel care ne privește nu mai e același om care declară orgolios: singura mea preocupare a fost să mă aflu pe mine însumi. Are ceva de om dezarmat.
Amintește aici de copiii din pânzele lui. Există așadar o logică în faptul că Tonița a început prin a-l picta pe Mefisto la 26 de ani, când încă nu și trecuse nici examenul de absolvire la școala de bele arte și a ajuns abia mai târziu să picteze copiii. Începem totdeauna cu ceea ce e mai ușor, să ne luptăm cu marile probleme ale universului. Ne trebuie timp pentru a afla că privirea unui copil poate fi mai dramatică decât priveliștea unui cer înstelat. Și dacă o greșeală poate fi săvârșită oricând, nostalgia inocenței cere, probabil de la noi, să fim în plenitudinea tuturor forțelor. Ea este o cucerire de maturitate, când regretele se limpezesc și devin străvezii. Numai un artist cu o asemenea experiență putea picta cu atâta înțelegere acei copii timizi, susceptibili, complicați, visători, pe care îi vedem în pânzele și în desenele lui Tonița. Sunt ei, cumva, simple amintiri ale unui pictor care a crescut într-o familie numeroasă, cu 3 frați și 2 surori? Sau simple portrete, plini de o viață netrăită? Acești copii ne surprind prin neobișnuița lor maturitate. Știu ceea ce niciun copil n-a apucat să afle. Există în aerul lor un amestec de reverie și sfâșiere care seamănă prea mult cu viața contradictorie a lui Tonița, pentru a nu bănui că avem de-a face de fapt cu un autoportret clandestin.